Hai, salutare, mă, la acest episod. Azi sunt împreună cu Iuli. Bună. Și îmi pare rău pentru că n-am mai postat de câteva săptămăni încoace. Ok. Da, luni. Într-o zi o să o am și pe Jackie. Dă-mi permi. Ne fac o umplute. Oh, suntem cu Spike. Trebuie să-i dau Trebuie să apărăm turnul. Știi? Știu că am mai jucat. Ok. Deci avem un... Băi, frate, deci Iuli pe Critical Ops. Băi! Bă, ați lăsat ăsta singur. Deci Iuli, nu știu dacă știi, dar pe Critical Ops aveam foarte mult lag, deși pe filmare nu se vedea că aveam lag, dar eu în realitate aveam lag. Și uite, aici pe Brawl Stars mă mișc foarte bine. Deci pe Brawl... Se anunță bossul. Nu, păi la Vai 7 se anunță bossul. Păi știu și acum cât e? 4? Cât era? Nu știu, cred că 3. Vine. Vai 5. Ne dă double token-uri. Bă, Spike ăla nu s-a dus. Deci chiar nu știu unde s-a dus Spike. Când cu Iole... Nu știu unde sunt toți, sunt prea mulți. Ok. Perfect. Nu tu azi? Nu tu? Nici tu. Iole, vezi că vine unul pe partea asta. Bine, Spike! Pe asta îl dărâmăm ușor. Asta. Trece de noi cade că... Noi pentru el suntem... Ba nu. Când o să se lanseze ala mare. Da. Trebuie să-l ținem cât mai departe. Hai. Du-te, mă, că mă omoară ăsta mic. Dar măcar nu... Mâine o să facem videoclip cu Championship-ul. Bine, depinde ce vrem. Da. Bine, l-am omorât pe boss. Eu acum... Bă, Spike, omoară-l pe ăla. Mamă, cât vin! Am nevoie de ajutor, Iuli! Uite, mă! Nu, gata, avem 2 minute. Scârț! Na da, cu scârț rău de tot. Bă, pe gata. Spike îl doare în bas. Mă doare la bas. Nu, am câștigat, se pare. Da. 14, tu cât ai primit? 14. Vrei să mai facem un meci? Să câștigăm mai multe? Păi nu, că degeaba. O iau pe Shelly pentru că e bună și când are infinit de bine. Nu, frate, noi am rezistat decât 2 minute. Puteam și noi să rezistăm 7 minute. Hai, dă-i pe asta. Cu mormările și cu dânsul. Și plus cam pe aia. Ok. Nu uitați să apăsați butonașul de like, să-l ambăstriți, cum se zice. Albăstriți. Da, mă rog. Cred că mi-a zis că să nu opresc filmarea. Luați prin caiet! Amiga, știam că ești acolo. Doi cu... Mă enervează Poco. Pe tine te omoară Poco? Nea, să simți tu furia mea. 4 cu 6? Dar nu e de avut. Bă, mor! Nu ce-a murit. Mori! Hângel. Nea. Vroiam dacă o să vadă doamna clipul ăsta. Nu știe cum se cheamă. Păi da, poate apar acolo, random. Hai, frate. Ce Nu, bă, ne omoară pocitaniile astea. Păi nu, frate, pentru că e... Cred că să nu vă mai lăsați omorâri. Fugiți să vedeți că aveți viață puțină. Că nu se redă. 21 la 4. Nu, ce-ți fac, frate. Nu. Vina mea, e vina mea. Măcar pe Poco ăsta să-l omorăm.
care multe. Poco, zici? Nu e Poco, mă. Da, bine. Nu, gata, suntem morți. Nu chiar, dar nu e Poco care e 6. Nu suntem chiar morți. Bine, Iulida, nu, gata. Pierdem, 30-16. Nici o treabă. Omoară-l pe Gata, păi ce să mă... Nu e nimic, că am avut 16, cred că ne dă cu plus. Ce 16, mă? Minus 3. Mi-a dat 10 bani. Bă, s-a scos. Nu, mai ne jucăm o dată pentru campion. Păi și cât ai? Ăla. Uite. Nu mai, păi și cât ai aici? 5. 6. Ia stai. 4 ore, 10 ore, O iau pe 3 zile. Piper. Ăla e pe Barley? Nu, Barney, că nu mi-a picat. Ok. Sunt bogat. De fapt, nu. Nu. O iau pe Rosa. Cam mult la ea. Ah, Ok? ok. Mamă, de când am mai jucat cu ăsta pe care l-ai tu? Pe bul. Da, deci nu am mai avut... Doamne, n-am mai jucat cu... Haide. Scuze. Haide. Ok. Nu, cred că ne bași de data asta. Am eu presimțire. Eu am uitat să schimb apa. Hai, nu-i nimic. Nu jucăm de data asta. Pe oricum. Hai, ia-o tu. Bine, o iau. Bă, mă, sper să-mi pice din tot sufletul ceva pe episod. Ieși. Bravo. Iei tu repede, mă. Cine mă iau? Nu ăsta. Bine, bravo. Eu să mânca sigur locul 1. Stai, nu mă omor. De ce? Nu! Fug ca multele la căcat. Fug. Dă-i! Gata, mai am murit. Pe YouTube ăla de Bigan este împăratul. Sunt rang 13 la ea. 32 de bani! Bine, bă. Bine, nu știu de ce mai îmi dă bani. Eu am puțin și de-aia. Că mi-am consumat. Hai, schimbăm apa. Acum ce vrea Dumnezeu? Da, vorba ta. Eu nu mă bat pentru steaua aia, pe bune, acum o stea. Mare scârț. De ce nu-ți faci un canal de YouTube? Adică, Cu cât cu un like, acum pe bune. Cine mă urmărește? Ștefi, Denis, chiar că tu nu prea halești, dar mă rog. Băi, Iuli, ne baștiți deodată asta, măi, frate. Da, ne fac. Păi ne fac. Oh, 7 la 7! 11. Omoară pe ăla care are cel mai... Poco, mă. Asta, Rico, mă. Și le-a dat cu telefonul. Ele după aia vreau să facem un challenge. Până aici. Bine. Dacă vine... Vine și cel, am omorât. Pe YouTube-ul ăla să biganeze împăratul. Dar tu n-asculti Pican? Nu. Are voce frumoasă, dar nu ascult. Bă, Pican e tare. De ce să mint? Da, te pot? Uaa, Pican este împăratul. Ascultă de... Fugi, că dacă te omoară, fugi. Ce mult, frate? Ne vine viața. Omoară-l pe ăsta, bă. Dar nu ne lasă ăștia, nu ne lasă. Omoară-l pe frățiorul tău.
Ce să-l omor, bă, frățiorul meu, mă, frate? N-avem, morți. Nu chiar, l-am omorât. Păi 31, gata. Bă. Asta e. -3, bă, dă încolo de... Dă-i play... De fapt, nu. Mi-l iau eu pe Leon. Tu nici nu l-ai pe Leon. Pe... Col. Uitați ce are ea. Are poză cu care. Are 1000 de trofee în dreptul împreună 700. 10 Brawler, Rosa, Shelly, Nita, O iau pe Carl. Penny, pentru că are bombele alea și sunt ok. Ok, hai. Este băieți că am distrus. Oh. Bun, ea are... Ăla și dăm pum, pum, pum. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Wait a minute. Oh, l-avem Deci, pe Mortis, dar nu cred că o să ne avantajeze cu ceva. Da, bă, suntem o echipă bună, adică Penny. Penny să câștigă mai greu. Penny, Piper. Oh, păi sunt praf. Are pe Jackie aia, băi, frate. Mă vreau și eu Jackie. Adică mie nu mi se pare wow, Jackie, dar bine. 9-0, 2. Cum? Bă, cum? În lumea asta. Cum în lumea asta să fie un oameni așa, nu? Cum? Bă, Doncă! Gine, mi se descarcă și telefonul. Măcar să apuc să editez videoclip. Aia, bum! Te-am omorât! Bine, măi. Așa, cine mai are multe? Hai, mă. Omoară-l, hai că am 100 de viață. Eu îl omor pe ce-o-fi, adică... 20 la 12, bă. Fai, 23 la 12, mai. Nu te mai lăsa omorul, Luci. Deci atâta. Fugi, bă, fugi. Nu pot să-i zic asta și lui. Da? Oh my god, omoară pe Shelly. Ce să omor, de... mă, frate, ce să omor, omor. Are puțină viață! Deci nu. Mă duc repede la ea. Uite. Bum! Hai că omor! Luci, du-te la ea, te rog eu, că mai are puțină viață. Ce să fac, măi, Supercell. Deci nu există așa ceva. Bă, duceți-vă, mă, pe Jackie, pe toată lumea, mă, frate. Duceți-vă doar. Nu? Hai că am omorât unul, dar prea târziu. Bă, frate. Bă, frate, nu mă joc pe mapa asta, ele. Nici eu, lasă așa. Uite-te și tu cum mi-a scăzut, serios. Și mie. Ia uite, păi ce naibii, mă, frate. Și ia uite mie. Adică unde eram? Aici. Și unde... Nu, n-ai cum. Aveam 7000 și acum am câte am. Căcat. 7000? Știi cât înseamnă 7000? 1700. Cam uite asta înseamnă 7000 de trofee. Mai de cap. Hai, mă. Hai. Oricum Uite, nu pica nimic din ăla. Păi da, e mega bun. Și dacă îmi pică 6? Haide. Băi, frate. Bă, la cât luam eu Big Box ăla cu Mega Box? Stai, mă. Dai. Eu iau un Mega Box la 1800 și mai e foarte puțin la și fac 2000. Haide, Luci. A, știi cât la eu un Mega Box? La 4500. Haide, dai. Bă, nu pe Bounty! Nu pe Bounty! Haide. Cap. Cine a rupt? Eu ți-am zis să schimbi. Dacă n-ai văzut. Nu, mă, frate, după ce... Dați! Mă, că nu ne omoară. Păi bune că nu ne omoară. Dar asta... Nu. Fuge. Oh my god. Bine, bă. Ce bine, mă, e 6 cu 6. 10 cu 6. Își dau ora exactă. Bă, netu, Iuli! N-am ce să fac eu. Barley. Așa, și Rosa. Vine
Iulie, I-a omorât. da, A omorât pe ăsta care avea o grămadă. aici dau ora exactă, sunt la unii, bălbrămăre. Bă, hai că nu ne fac. Mami, taci că face Luigi. Acum am dat drop. Aici dau ora exactă, sunt la unii, bălbrămăre. Hai că câștigăm. Hai, Luigi, că câștigăm. Crezi? Cred. Mai mult ca sigur. După ce termin și eu, bă, chiar că i-am bătut. Bine, fraților, bine, bine. Plus L-am cu 11 cu penii Bine, și 10 bănuți. 20.000. Așa, să văd dacă mi-a crescut. Nu deschidem din păcate. Ok. Mi-a crescut? Mi-a crescut mie? Hai pe ăsta. Da. Dă pe ăsta, că Dacă câștigăm. v-a plăcut, nu uitați să dați butonul, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și eu o să mai fac în continuare. Pa, pa!